Sunt obosit, însă tu ești iubit. Vini, închide ochii mei, nu faci la copiii tăi. Fii îngerașul meu, Iisuse, din cerul tău, ca să nu pățesc rău. Binecuvintează tu pe părinții mei acum, frați, surori și pe copiii tu mei, să fii cu noi. Amin. Imaginația ver? Da? Mai penta. Doamne, noi la Tine venim și pe Tine urmărim. Cuvântul Tău îl ascultăm, că putem să Te ascultăm. Când în Scriptură ne vorbești cuvinte dulci și cerești. Amin. Imaginația ver? Imaginația ghirabie, să nu dir. Da. Chiar ghili mândru. Duhului, puterea Lui e aici, că Ce l-a spus, că e cu noi. Duhului, puterea Lui e aici, că Ce l-a spus, că e cu noi. Evanghelia are putere, are. Duhului, puterea Lui aici. Ai penta da aici registica che gan, sugame spinezati. Să te penalați ghicei. Te utoi ne data cat tus Nigeria, poate era dat. kai dat. Tak ne kyoke Na, ne ker tut cat adiangli. na penta ra che tu pena che da aici che si dichiar tut. Penta lis, pen. Ce pe oh. Peneza che da aici? Aha. Penta. Hai Sara cu Ede Ronicaschi Geneza. Isa janganlah, dan rămâne. Găsați mica Dichi, care știi să dea să la chidei, în ospital.